Ușa este gata, cam așa s-a primit. Încerc să o filmez afară, fiindcă deja este seara și în casă nu se primește să vă prezint așa frumos. Rochiță, papucie are. Mie îmi place foarte mult cum s-a primit. Astăzi toată ziua am lucrat la un șaset din 3 piese. Așa. Lănțișori pentru suzetă. Eu fac și lănțișoare personalizate cu nume. Și așa iepuraș pentru bebeluș. Tare drăgălaș. Sunt foarte întrebate așa tip de seturi. Așa, pentru un băiețel, Damir. Așa am împachetat jucăriile. Aștept deja să mă sune doamna. Scobor să-i le transmit. Așa frumusețe s-a primit astăzi, cu numele Sana. Încă nu m-am întâlnit cu așa nume. Interesant. Așa, voi să auzi de așa nume. Aici se deschide. Se agață de hăinuță, aici punem suzeta. Cam așa frumusețe.